Ai mai trecut de multe ori prin apă. Ai mai trecut de multe ori prin foc. Și ai văzut cum Dumnezeu te scapă. Nu ești întâia oară în acest loc. Ai mai strigat la Domnul și altă dată. Și Domnul ți-a răspuns de atâtea ori. Învață, dar, cu inima împăcată, să aștepți că vine al izbăvirii zori. Nu simți că în zbuciumata rugăciune dor funiile ce te trag în jos, căci Dumnezeu ar face o minune de te-a încrede în brațul glorios. N-ai învățat că orice ar fi să vie, cuptorul încercării are țel să ardă legăturile robiei, dar niciun fir de păr nu cade în el. Doar știi că cerul întreg e în așteptare să vadă cum vei proslăvi acum pe Dumnezeu în ceasul de încercare, mai înainte de a-ți scroi el drum. Când vezi că nu mai ai nicio scăpare și următorul pas e al morții prag, privește înainte și fii tare, în zare flutur al credinței steag. Sub steagul acesta s-au sfârmat zăvoare, puterea focului sub el s-a stins. A fost croit un drum uscat prin mare, căzut au lanțuri grele de neînvins. Grozave guri de lei au fost închise și morții s-au întors dintr-un mormânt, s-au împlinit cele mai frumoase vise, crezând în Dumnezeu pe acest pământ. Puterea Lui e tot biruitoare și bunătatea-i fără de sfârșit. Încrede-te în Domnul cu ardoare, chiar de întârzie vine negreșit. Ai mai trecut de multe ori prin apă, ai mai trecut de multe ori prin foc. Învață, dar, cu inima împăcată, să aștepți că vine al izbăvirii zori. Amin.